Astăzi vreau să chefuiesc, la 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 la, prietenii să mi cinstesc, la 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 la, să mănânce și să bea, la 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 la, că astăzi e ziua mea, la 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 la. La mulți ani și sus cu sticla de mă-nbăt, nu e nimica. Vreau să cânte muzica, că astăzi e ziua mea. La mulți ani și sus cu sticla de mă-nbăt, nu e nimica. Pot să beau, să fac belea, fac ce vreau de ziua mea. Se știe, la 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 la, că e mare veselie, la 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 la. Și de fiecare dată, la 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 mai la la la, pe ziua mea o fac glată, la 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 la. La mulți ani și sus cu sticla de mă-nbăt, nu e nimica. Vreau să cânte muzica, că astăzi e ziua mea. La mulți ani și sus cu sticla de mă-nbăt, nu e nimica. Beau, să fac belea, fac ce vreau de ziua mea. Ce mai viață, la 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 la, când beau vinul de la gheață, la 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 la, că e ziua mea și încânt, la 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 la, muzicanții ca la nuntă, la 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 la. La mulți ani și sus cu sticla de mă-nbăt, nu e nimica. Vreau să cânte muzica, că astăzi e ziua mea. La mulți ani și sus cu sticla de mă-nbăt, nu e nimica. Să beau, să fac belea, fac ce vreau de ziua mea. Ai dat frâu liber dorinței și ați petrecut noaptea împreună. Să fi fost prima și ultima sau doar începutul? Este o aventură de o noapte, un start bun pentru o relație de durată. Aflați imediat! Chiar dacă în timp ce se cânta, Adrian Nenache își privea ceasul, pentru că, bineînțeles, urmează să aibă o întâlnire romantică. Eu sunt convinsă că se uita la ceas și pentru că știa că această piesă i-a fost dedicată. Ziua lui a fost pe 12. La mulți ani, la mulți ani. Și pe voi ce vă, pe voi vă leagă o prietenie foarte frumoasă. Ne-am înfrățit în America. Așa se întâmplă la voi în America? Se înfrățește lumea? La ei în America, da, așa se întâmplă. Nu, am fost într-o echipă extraordinară cu doamna Maria Dragomiroiu, cu Nicu Paleru și cu Ionica Ardeleanu, care e cetățean american, și îți dai seama, dacă n-aveai pe cineva din partea locului, nu știai pe unde să o ghidezi prin Las Vegas, când vedeai atâtea lumini. Arcuiești neică din Las Vegas, dar știu cum e. După 5 minute mi-a spus Ionica, uitându-se la mine, cum mă comport eu pe acolo. Eu cântam de rebun pe stradă, fan Elvis Presley, lumea se uita. Iar tăceam și Ionica făcea, nebunule, după 5 minute și-a dat seama, bă, tu ești de aici. Tu de unde spuneai că ești? Din Galați, frate. România. Nu, bă, tu ești de aici. Lăsați-l pe să povestească. Era de acolo, la New York. La New York a intrat într-un magazin și l-au cunoscut, erau ruși. A închis la magazinul, a scos whisky. De unde crezi că m-au cunoscut? Hai să facem legătura. Campionatul mondial de fotbal de la Moscova, unde am și venit la tine anul ăsta. Și unde a și câștigat, felicitări! Felicitări, i-au omorât! Oamenii ăia din Moscova mă cunoșteau de anul trecut și aveau magazin la New York.
Dacă îți mai aduci aminte, tu ai primit și o medalie acum o săptămână de la da. Noi, când am devenit campion mondial. Medalia e la da. Tine, tu ești campioana mondială a divertismentului. Și vreau, îl întreb puțin pe Ionica, pentru că vreau să fac un anunț. Meci mare duminică seara pe stadionul Ilie Oană din Ploiești. Stadionul ăsta atât de frumos arată că zici că e de-aia navetă spațială. La ora 8 se întâlnesc fostele glorii ale echipelor Petrolul, Rapid și Naționala de Fotbal a Artiștilor. Vor fi 3 meciuri pe stadionul Nocturnă. Vor veni aproape 20.000 de spectatori, pentru că s-au anunțat galeriile mari 20.000? Cu coreografie 3D. Ai, mă, mamă! Spectacol. Și cum e coreografia? După care, cum e coreografia? După ora 22, super show național de fotbal artiștilor, care a fost premiat la Moscova. Da. Cu trupa Flamingo Boys, cu Cornel Păsat, cu Aurelian Temișan, trupa Alb Negru, Camara, cu Andrei, cu Free DJs. Am cântat Ai Seci Piego la Moscova mai bine ca brazilienii. Ești copil! Ai Seci Piego! Ai! Da! Asta ca un preamul. Duminică la ora 8 să nu lipsiți de pe stadionul Ilie Oană din Ploiești. Super show cu lasere nebunii. Continuă, Ionica. Tu poți să-i postezi așa pe om, înțelegi? Îți apăcești așa pe om și îl lași. Omul este Ionica Ardeleanu. Deci... N-am moldovenizat, că eu sunt moldovean mai rapid așa. Și cât e de calm în America. Am zis, păi frate, cum poți să fii calm în lumea asta nebună? Acolo totul e și toate națiile. It's okay, no? Și el stă după 10 minute de torocaială, eu, la care el, it's ok. Ce-ai făcut? Okay. Ce-ai făcut? Și intru la magazin să-mi cumpăr ceva. Și ăsta îmi spune, magazin că... de ruși. Nu. Farmacie. Da, rusesc. Tu spui de ăla că l-a închis magazinul rusul și a zis, cântă-mi ceva că te sparg, mi-a plăcut de tine. Se cumpărăm pentru că haine. Că te spargă. Nu, spărg. Ai sparg. Nu, spărg. A, spărg. Te spărg. Mă, spărg, margă. Acolo a fost tare de tot, am intrat să-și iau un... sac pentru haine. Pe Fifth Avenue. Și spune, vezi că dacă le ai cu vrăjeala, și am început negocierile, zic, poți să le negociezi, Adrian. A început negocierile, a venit tot magazinul acolo. A început să le cânte. Că eu le-am luat după cum arăta. Și zic, ăsta e vânzătorul, și că da, și era un indian. Și am început. Ia du chibarac, legele, aio, el che doare. În magazin. Și unul ăsta e ajutorul. Vezi că șeful ăla, arabul. Am început. Habibi, amana, calamizat, halabi. Ăștia râdeau toți, s-au adunat, că frate, totuși, ăsta ce vrea. Și că chemați Fox 5, televiziunea Fox 5. I-a dat de gratis până la urmă. Până la urmă. Cred că i-au dat și bani, a făcut un show. Azi că n-a văzut așa ceva. Da. Dar când ai fost confundat cu George Clooney, cum a fost? În Las Vegas. Eram cu părul atât, eram grizonat așa, părul așa. Acum nu mai ești grizonat. Da, mă spăl cu un șampon. Între timp. Mă spăl cu un șampon, nu mă vă știu. Mă spăl cu un șampon. Ține 3 zile, după aia iar trebuie. Depinde în ce rol de telenovelă joc. Cum a joc în telenovele. Telenovela vieții mele, am putea să spun. Așa. Și deci era la Las Vegas. Da. Grizonat, și zice, cu tare, Elizabeth, cu tare și o etiopiancă senzațională, ochi violeți. Iuliana, stinge televizorul, stinge televizorul. Așa, Ionica, zic. Avem și fotografii pe Facebook. Avem și fotografii pe Facebook. Andreea, dă fotografiile să vadă lumea, că nu minte. Deci, Elizabeth, Etiopia. Da, frumoasă, da. Și am spus eu sunt mega star, de unde este fata asta? Stai, că din Etiopia. Și am început, hala mai asta, eu văd, basonde, basonde, ca să impresionez, că știu de-alea, de-a lor. Mare grădina ta, Doamne. Și până la urmă, ca să ajung la tema emisiunii, dă-mi o singură noapte, dă-mi din tot doar o parte, dă-mi iubirea ta și umplem noaptea cu ea. Dă-mi o noapte nebună, dă-mi doar o noapte împreună, dă-mi ceva ce doare tu ai să-mi dai, dacă vrei. Hei, Doamne, vrei să-mi dai. După 45 mai fac mofturi. Minunat, vai ce frumoasă, vai ce melodie frumoasă. Nu mai fi invidios, pui-o lui mama, că știe mama și repertoriul lui băiat. Te-a luat prea. Așa, nu știu cum, m-am speriat la un moment dat, am văzut că te pierd. Nu dragoste, mă, ok. Nu, plus că la câtă sunt, dacă mă pierd, mă găsești oriunde mai căuta. Da, mă rog. Auzi, a fost o întrebare toate televizoarele, dacă mă vei lua de nevastă, dacă o să mă treci pravi. Nu se încerc? E o tradiție. O aventură sau cum o dăm? Pipi. Pipi o dăm.
Amândoi odată? A crezut că mă întreb ce fac. Bine! Ce pauze sau... Știi că nu se pare, dar trupul ăsta fără greșeală e puternic. Da? Nu pare. Trupul tău fără greșeală. Doamne, mare e o vrăjeală. Da, să știi. Deci, Elizabeth, fii atent ce fără Elizabeth. Virginia. Da, era Virginia, dar așa, cu 10 ani în urmă era Virginia. Dacă mai vrea cineva să profite de mine, poate să spun acum că pot să mă bag, încă pot să mă bag sub masă după aia. Așa, spune. S-au întâmplat lucruri frumoase, deci a fost un turneu extraordinar. Da, asta e bună, s-au întâmplat lucruri frumoase. Lucruri frumoase, dar până la urmă, aia, etiopianca, de avea ochii violet. Avem numărul de... Și-a dat seama că nu ești tocmai George Clooney? Da. După ce? Asta? După, uite, știe, ta. A, după rabota, măsură. Rabota, a măsurat. And after shave și-a dat seama, bă, George Clooney nu durează atât. Vă terminați cu glumele despre George Clooney. Doctor, da, așa, ce mai întâmplă? Zice, că spunea că e telefonul 911? Băi, încetați cu glumele cu George Clooney în emisiunea asta, că ne certăm și nu vrem să se ajungă la situație. După care am plecat la Beverly Hills, la George Clooney acasă, îți jur. Am intrat în casă la George. N-am intrat că era închis. Are câine? Nu. A, dacă n-are câine e bine. Și că... servitorul la unul care făcea curat, că it's open, it's closed, George is going in Italy. Și zic, păi I am George. Și ăla făcea... Să mor tu. Pă, două secunde să fraierul a crezut. Și am zis, bine, plec. Dar știi ce făcea? Cheile de la casă, de la mine, încercam să deschid ușa casei lui. Și zic, Ionica, fă-mi o poză să spună lumea. Am venit acasă. Mai puțin și venea poliția. Honey, I'm home. Că mai venim puțin. La ăștia nu e cu trespassing ca la noi? Că eu am văzut niște terenuri virane în România, pe care nici pasărea nu se așează, pe care scria trespassing, nașpa, pușcării risc. Băi, stai, frățioare, că nu pot să-ți fur nimic de acolo, nici măcar lipanul nu mai crește. Cosmin Cernat. Da, vă rog, Virginia. Vasile, dragă. Da, dragă. Când vine vorba despre aventuri de o noapte, zici, eu niciodată? Nu sau din eu niciodată. Dar nu cred în povestea asta. Avem o aventură și după aia ne punem verighete și plecăm, nu știu. Da, ai accepta o aventură de o noapte? Adică, înțeleg că la voi la bărbați se practică. E un pic altfel. Stai. Am auzit și eu asta. Da, și încă îmi amintesc că parcă voi face... Nu e adevărat, pentru că asta este, cum să spun, e o chestie bătută în cuie. Păi bun, stai că nu-mi găsesc vorbele, zi. Toată lumea ce ne... la bărbați e altfel. Păi bărbatul a zice singur, nu zice cu o femeie. Păi da, numai adică că depinde de ce gândește. E altfel. Doctorul recomandă. Cum e altfel? Antonio. Adică femeia nu se duce. Da. Tu care întotdeauna ai serios, avut grijă nu? Să pui femeia și bărbatul în balanță la aceeași înălțime. Uite și ce zice domnul Cosmin Cernat. Că la ei e într-un fel, că la noi e într-un fel, că la voi e într-un fel. Draga Teo Virginia Trandafir. Bravo! Bravo! Ai început cu piciorul greșit. Pentru că tu ai spus că la voi bărbați se practică. De ce? La voi femeile exact, nu? Exact, pe tonul ăsta am zis, Antonio. Bă, da! Vai, de da? Capul meu! Da. Mulțumesc, Antonio, mulțumesc! Nu, Cosmin! Lasă că vedem, grazie. Noi! Cu mine rămâi! Cosmin Cernat n-a plecat acasă! La cine? Mănânci la din el. Congelator! A, stai că știi să-și facă singur! Te ascult! No, eu sunt un pic de acord cu Cosmin. Se poate întâmpla minunea. Tu gândești tot timpul că vorbești cu un sicilian, adică siciliano, când se duce cu o chestia de genul ăsta într-o noapte și spun, nu, asta nu pot să-l iau, că a doua zi a și fugit cu altul.